mergem la Campionatul Național de la Focșani, plecăm joi dimineața de vreme, până duminică încercăm să obținem cât de multe rezultate. E clar, e o competiție, toți își doresc să obțin rezultate și atunci cu sportivii care mergem, înscriși pe toate probele competiției, încercăm să obținem cât de multe. E o competiție puternică, fiindcă la categoriile 13, 15 ani, 16, 18 și plus 18 se va face selecția pentru lotul național. Și atunci sportivii știu că va fi o luptă destul de puternică, ghilimele luptă, pe toate probele. Fiecare își dorește să ia cât de multe rezultate, fiindcă după această competiție se formează lotul național, vom avea o pregătire centralizată și urmează campionatul european în Bosnia-Herzegovina, după care în Croația campionatul mondial. Deci vor fi niște luni fierbinți, pline de antrenamente, dar în momentul când te-ai băgat în astfel de joc, e un sport de contact și ajungi la un anumit nivel de performanță, știi la ce te bagi. Cu câți sportivi mergeți? Da, mergem cu 35 de sportivi, cu 4 arbitri și 10 instructori. De ce avem așa mulți instructori? Avem instructorii care sunt la club, plus avem câțiva instructori asistenți pentru competiția aceasta, fiindcă sunt mai multe ringuri și ca să nu fugim de la un ring la celălalt, fiecare instructor va avea un ring sau două de care se va ocupa. Și atunci, dacă ești cât de cât organizat, totul merge mult mai bine.